Ca în fiecare an, compania Lux Taxi sărbătorește așa cum se cuvine ziua de 8 martie, ziua femeii. Și de această dată, doamnele și domnișoarele care au ales să se respecte și să se deplaseze în această zi cu taxiul au fost recompensate de către companie cu o floare, un trandafir, alături de tradiționalele urări de la mulți ani și o primăvară frumoasă. La mulți ani și vă mulțumim că circulați cu noi și tot ce vă doriți să vă îndeplinească și la mulți ani, din partea companiei noastre, să vă floricite. Vă mulțumim pentru că ați apelat la serviciile noastre și vă așteptăm în continuare comenzi. Aveți un număr de telefon acolo, aveți un card de fidelitate și aveți și un calendar în cazul în care o să aveți nevoie de el. Să răspundați și la mulți ani! Este extraordinar, nu vine să cred, În fiecare an, compania Lux Taxi oferă cu ocazia zilei de 8 martie câte un trandafir clientelor. Urez tuturor doamnelor și domnișoarelor un călduros la mulți ani și o primăvară însorită și frumoasă.